Salut oameni buni, numele meu este Manea și am revenit cu un nou vlog. Azi o să ne plimbăm puțin pe aici. Ne uităm puțin prin gaură. Uite, ăla care nu dă cu toporul e Nati. Ciao! Ce faci? Ciao, Nati! Mergem la ea. Hai, nu! Ce faci? Da. Și ce fac eu acum? Aia videoclip de ăla? Vlog. Filmez. Vlog, da. Da, știu. Așa. Să nu spui că ai început să realizezi chestia aia. Ce? Poți pornește cum. Eu nu mă bag. E pornit deja, de când? Păi, am și vorbit în el. Da, eu acum vorbesc. Am vorbit în Și n-am râs. Cam atât cu acest vlog. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați butonul de like și ne vedem data viitoare. Salut!